Hi, today I'm gonna show you my idiotic friends. First up is Cowl Black. You're gonna see some funny clips, so watch out. Du-te pe acolo că e lut, da? Unde a murit Cowl Black? Bă, nu știu, s-a spălat fix în spatele meu. Pentru nu știu ce motiv. Am găsit o mină mare, coaie! V-ați murit amândoi? Bine, hai, dă-i! Banzai! Ce dracu se întâmplă? Ce se întâmplă? Patiti! Eu sunt omul de la geam, bă, eu sunt omul de la geam. Eu sunt omul de la geam. Coilhead! Mama! Uite-te la ele, uite-te la ele! Te uiți? Da, da, da! Dă-i! Fugi! Easy! Uite-te în spate! Dă-i! E tampar! E în tampar în spate! Uite-te la el, uite-te la el, uite-te la el, uite-te la el! Ah, shit! Ce se întâmplă, bă? Vine, vine! Ajutor! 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 Închide ușa! Închide ușa! Închide ușa! Închide! Dă-i! Moartea? E gol! E gol! Oh, da, tu ești prietenul meu! Tu ești prietenul meu! Tu ești prietenul meu! Hai să dansăm amândoi! Tu ești prietenul meu! Da, frate, da! Nu. Nu te uita! What the fuck? A murit de la vierme. Să-mi bag pula, era să mor. Bravo! Hei, e ok. Ok, ascultă. Știi că o să moară toată lumea, nu? Adică nu trăim la infinit, nu? Dar e ok. Am fost acolo, Damper? nu era nimic. Știi, pe ea sunt foarte chill. Ah, wow, ce mișto e. Băga-mea și pula! Te rog. Sea-mine și landmine. Băga-mea și pula! Oh, nu. Băga-mea și pula, măta! Ce-ai făcut cu aia? Bag pula mea de joc, putu-ți morții, de Coilhead. M-a omorât Coilhead, a trecut prin mină și m-a omorât. Hai, Vezi că e Coilhead la entrance. Pe unde am murit eu. dă-te mai încolo! Dă-te dracu, de pic jos. Nici jos nu cazi. Uici! Vezi că e unul la navă, ca să știi. Știu. De văd că se fac cu giganți, mamă! Tu filmezi asta? Da. Mamă, ce crazy! Este Avengers? Băi, eu dansez cu maimuța, bă, băieți. Așa, omoară maimuța. O, dracu, s-o fi. Băi, eu nu mi-am luat hit de la rachete. Niciodată, gen. Mama, s-a spawnat câine, se bate cu câinele. Copilul mătii s-o spun, băga mea și pula mătii. Se bate cu câinele. Eu nu prea pot să văd din Hai, perspectiva ta. Au murit câinele. Măi, sunt ambii roboți aici. Bă, sunt 3 roboți, wait, what? Sunt 2
roboți la mine, cred. Băi, sunt 3 roboți pe harta asta. Mă duc înăuntru, mă duc înăuntru. Nick, fugi! Nu mă prind niciodată. Vezi că e ceva. E gigantul mort. Dă-l Bă, drept. vezi că e unul în aer. A aterizat. Trage o bășină. Bă, a murit gigantul, bă, skillish-ul. Hai că vreau să mă mai bag cu roboți. Haideți, bă! Hai, Bă, bă! eu nu văd pe niciunul, ce drept. Unde e Fifi? A, vine Hai, robotul, vine robotul, vine robotul, vine Mă suși robotul. mă, tata-ți nu e. Unde e Fifi? Uite-te la Pipi, unde e. Pe undeva. Ai murit? Da. Sunt în spatele tău, gen. Să merg cu măta. Vezi că te ia, vezi că te ia! Să merg cu măta, să merg. Cu măta. Al drept. Tu unde dracu ești? Bă! Ce faci, Cătăline? Caută Fifi! Cu măta să merg. Cu măta. Ai fost pornierul pe noi. Nu mi-am luat damage! Eu nu mi-am luat damage! Urcă! Eu nu mi-am luat damage! Bă! În spatele tău e un nou. Ia! Futu jocul, măsii! What the fuck? Unde e? De ce ești? Bă, mă ghidești și pe mine? Dacă te să mă uit, mai e ăla acolo? Da. Eu nu mai joc. E și robot în spatele tău. Nu, uite-te, mă, unde, uite, stai, uite. Uite-l în distanță. Mai știu cum, uite. Da, gata, l-am văzut, salut! Bă, mă risc? Unde e celălalt gigant? A coborât, mă? Nu știu că nu pot să mă ridic eu. Ia așa, uite așa. Nu știu, vede, dar mult de urma de ceva. Eu am părut acolo. El vine pe urmă, mă tire. Dau clutch. Ia, dă-i. Bă, mă duc? Nu știu. Se merită. Se merită, bă? Nu mă bag. Mi-a dat rău. Că-mi-aș pula în tine, pește. Mai bine l-o moară, că mai mult mă moară. Acum că am sânge vine brusc după mine, băga mea și... Nu te cred! Cu trampolina poți să dai claci acum. Ma! Dar nu o să las, da. Wow, bere, ce alcool, ce de... No. Ieși. Nu cred așa ceva. Să-mi pus în joc, să-mi bag pula în joc, să-mi bag pula în joc. Dacă mor, nu mai joc. Pentru unul nu mai joc, să-mi bag pula. Cred că am parcel sau chiar. Bă, spate nu. E de la. E de la. Hai, bă. Hai, sari. Hai că poți să faci nimic, poți să faci nimic.
Ai fi și pe mare. Te vrea! Ia-l pe el, nu pe mine! Mă la pe mine, bere. Wow, ce-i place lui, mă? Pe tine. Doamne, ți-am crezut că e tampăr să mă spre tot pe repă. Doamne, ferești. Huh?